Salutare toată lumea, bine v-am găsit la un episod, nu este Gabi, iar astăzi ne vom juca din nou Minecraft. E bine, în episodul acesta vreau să facem podul, pentru că știți că în episodul trecut am rămas fără pod, pentru că am vrut eu să facem noi unul mai frumos. Nu știu, podul de piatră, da? Și am strâns o grămadă de materiale pentru casă, pentru că am făcut acea fermă de pe acoperiș, probabil ați văzut-o. Așa, după cum vedeți, am strâns o grămadă de lemn și încă mai am aici, din câte văd, puțin inventar. Așa, iar astăzi, cum am zis, vreau să ne apucăm să facem casa și să reparăm acest poduleț, să zic așa, pentru că o să fie unul mic, drăguț, zic, sper, nu știu. Iar abonatul zilei de astăzi este ... NEXZZ. Dacă vezi videoclipul ăsta, să știi că îmi pare rău, dar chiar nu știam cum să-ți pronunț numele, așa că, ok? Așa că, ce să zic, bine ai venit pe peretele abonaților. Așa. Bine ai venit pe peretele abonaților. Iar în caz dacă această cameră se va umple cu name tag-uri, cu sign, vreau să fac o casă undeva pe aici, cred, sau una dintre aceste case, în care o să fie casa abonaților. Și sau să le distrugem pe astea și să facem una mai mare. Nu știu, dacă aveți idei, scrieți în comentarii. Așa și... Da, ce să zic, haideți să ne apucăm să facem... să ne culcăm de fapt și după aia să ne apucăm să facem și noi podulețul. Ce frumos arată. Ok. Și dacă mai vreți episoade de Minecraft, nu uitați, apăsați pe butonul de like și abonați-vă la canal, pentru că e ca lumea să fie abonat la un copil care postează Minecraft și joacă Minecraft hardcore și... În fine, dacă vă place contentul meu, abonați-vă. Ok. Vă aici un schelete. Mă, așa. Ok, eu... Oh, nenea ăla e lovit. Trebuie să mergem să-l bandajăm noi puțin. Da, un pic. Vino încoa. Fă-te bine. Fă-te bine și tu. Tu ești bine. Da, tu ești bine. Ok. Da, păi haideți să ne apucăm să facem podul, cum ziceam. Iar apoi o să facem casa. E bine, podul nu știu sincer ce model să fac. Bine, nici n-am idei. Dar zic eu că o să fie unul destul de drăguț. Și da, știu, în episodul ăsta trebuia să mergem să luăm spruce de unde am găsit noi în episodul trecut acel portal. Probabil o să mergem, nu știu. Așa, iar acum să luăm materiale. Cred că o să-l fac din lemn. Cred că o să-l fac din lemn, da. Și apropo, am făcut o grămadă de XP și de level, pentru că am stat o grămadă off camera ca să omor zombie și scheleți și, după cum vedeți, am făcut aici o fermă gigantică de sugarcane, care cel mai probabil nu o să mă ajute la nimic, dar, în fine, arată frumos. Iar acum haideți să facem podul ăsta odată, pentru că se vede că am urât aici. Așa. Începem așa. Da, începem așa. Deocamdată o să fac așa normal. Iar apoi cred că... cred că voi merge pe un stil de la așa mai medieval. Nu știu. Cred că este destul de înalt. Nu, îl fac mai mic puțin. Perfect, 3. Deci este de 3 ăsta și pe ăsta mergem partea asta și facem tot de 3. Ok, iar acum vom merge fix așa.
Și aici cred că mai urc unul. Nu știu, dar zic că arăta destul de bine. Oh, chiar arată bine. Da, o să lăsăm așa. Și cred că o să fac și niște picioare, pentru că ar arăta bine. Îi pune și niște picioare, dar undeva aici. Așa. Wow, chiar arată bine. Altceva? Am putea pune niște trapdoor-uri pe aici ca să arate și mai bine. Haideți să vedem. Nu mai am wood pe aici. În final folosim pe asta în inventar. Așa. Cam. Mai facem puțin un stack. Cred că ne ajung asta. Aoleu, cât o să dureze. Dă-te, mă. Așa. La fel și în partea asta. Oh my god, nu. Trebuie să spargem asta. O să spargem asta de aici, de jos. Sau să mai facem încă ceva. Stați un pic că mi-a venit o idee. Să facem și cu fence-uri, că fence-uri chiar arată bine. Avem aici niște bețe, uitați aici. Așa. Sau? Nu știu ce să nu prea arată așa bine. Super. Da, arată decent. Nu pot zic că arată rău, dar nici bine nu arată. Da, acum arată mai bine, parcă. Mai facem niște trapdoor-uri. Am înțeles. E clar. E perfect. E super. Mai bine de 1, 2, 3. Ok. Trebuie să luăm puține materiale de la căsuță. Și o să spargem și asta de aici. Așa.
Aici încă una. Și ăsta este podul. Probabil o să mai facem niște chestii la el, pentru că nu arată chiar atât de bine. Stați un pic. Mai trebuie să mai punem și aici una. Pe bune nu mai trebuie doar una. Da, mai trebuie una aici. Sau? Da, aici mai trebuie una. Trebuie să mai luăm una. Parcă avem una aici. Nu mai știu. Parcă așa știam. Mai am una aici, dar văd că nu mai am. Așa că va trebui să mai facem una. Bun. Arată bine. Nu pot zic că arată rău. Și acum cred că ne vom apuca de casă. Mai am niște copăcii la mine. Să mergem să-i plantăm aici sus. Iar dacă mai avem nevoie de materiale, doar o să mergem aici sus și o să spargem copaci. Da, haideți să mergem să ne apucăm de casă. În sfârșit, după atâta timp. Uite un villager, salut. Păi, cred că vom începe prima dată cu cobblestone-ul. Sau? Nu, că se vede urât. Nu. Bine, dar pot să-mi schimb textura, dar nu știu, vedem. O să încep cu oak. Cred că o să fac o casă așa mai deșertică. Un stil așa mai deșertic, mai de deșert, așa. Pentru că, na, suntem în deșert. Acolo a popit un creeper. Așa, și ne băgăm aici lucruri de care nu prea avem nevoie. Așa, iar acum vom începe să punem fundația, care cred că va fi de oak, oare? Stați un pic să vedem. Să ne facem așa un plan cu cam cum s-ar vedea de sus. Ar cam trebui să fac un fel de formă de L, cred. Da, o să marcăm colțurile prima dată. O să începem de aici. Așa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Trebuie să fie un ăsta în mijloc aici. Bun. Deci sunt 7 blocuri aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și aici. Bun. În partea asta cred că voi lăsa 6. Și da, așa o să fac. O să las 6 pentru că am o idee foarte șmecheră de cum va arăta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Perfect. Acum punem la fel și aici și aici. Perfect. Acum ce vreau să fac este să... Sincer, nici nu știu ce să fac. Cred că o să mai fac niște stone brick-uri pe care o să le punem pe jos ca parchet. Și o să vedeți de ce vreau să fac asta. Pentru că nu vreau să fie o casă obișnuită, vreau să fie un fel de... Cum să zic eu? Chiar nu știu cum să vă spun, sincer. Un fel așa de... Parchet ăsta, așa mai de pe afară. Trotuar, cam așa ceva. Pentru că vreau să ne facem undeva pe aici o fermă. O fermă de cai, cred, sau de animale, nu știu, oi, vaci. Așa, și de aici va trebui să ne facem o lopată.
Oh. Și cred că mai pe la finalul videoclipului o să mergem să spargem și puțin copaci din aceea de sprus. Pentru că aș vrea să aducem puțin acasă. Când ne va trebui la casă. În construcții. Pentru că știu o grămadă de style-uri din acestea șmechere. Și tot felul de modele și lucruri. În momentul ăsta este ora 9:30 când filmez. Și mâine am școală. Și tocmai de aceea videoclipul ăsta nu cred că este așa de lung, dar să sperăm că va fi bine. Deci, o să fie în sus 1, 2, 3. O să facem 3. Iar apoi o să mai punem aici încă unul. O să facem un fel de hambar. Așa. A, bă. În fine, dacă mă întrebați ce sunt astea, e bine, este de la textura mea. Și suntem în deșert, iar chestiile astea galbene care apar pe bloc sunt boabe de nisip. Și da, ce este. Așa. Dar arată bine. Chiar arată bine. Ok, o să mai mergem să mai prăjim puțin. Parcă aveam cău la casă, din câte știu. Da, aveam căul. Și o să mai fac niște furnace-uri, pentru că vreau să avem mai multe. Ca să le pun aici jos. Și cam atât, cred. A, și o să avem nevoie și de sand pentru... Da, pentru glass, adică pentru geam. Și mai vedem ce mai facem noi după aia. Așa, bă, arată bine. Chiar arată destul de decent. Și cred că partea asta... Mă gândeam ca o parte să fie cu bricuri și o parte să fie cu un oak, dar nu cred. Dar vreau doar să văd cum arată. Ok. Mă arată interesant. Iar la mijloc o să punem așa. Da, cred că așa o să las. Super.
Parcă aș pune și în partea asta oak. Că parcă mai bine arată așa. Nu știu, mai clasic, mai... Îți aduce așa aminte de nostalgie. Te dai puțin, te rog? Mersi. Da. Și aș mai vrea să, ca partea asta a village-ului, să fie un fel de village, dar custom. Adică să nu fie un village normal. Bine, am spart o grămadă de clădiri. Dar zic să fie un fel de sat făcut de mine. Iar dacă aveți idei, să scrieți în comentarii. Așa. Și cred că o să fac chestia asta în afară. Sau ar arăta prea nașpa? Nu, o să le las în afară, cred. Vreau să văd cam cum ar arăta. Nu, nu arată bine. Poate o să mai lucrez eu la asta. Probabil. Da. O să mergem. Acum să mergem să luăm spruce wood-ul de care v-am promis în episodul trecut. Iar barca noastră ar trebui să fie undeva pe acolo, dacă nu mă înșel. Cred că pe acolo ar trebui să fie. Fix în față. What? Ah. Ăsta este un delfin, dar așa este la textură. Doamne, ce m-am speriat pentru câteva secunde. Uitați parcă aici. Uitați cât de bine arată LOL. Ești că e balenă, ești nebun. Da. Ok. Acum o să mergem. Cum am zis, să luăm spruce. Aia cred că este corabia unde am fost noi data trecută. Așa. Prin apă pe aici nu mai văd nimica. Deși cred că trebuia să ne culcăm prima dată. Sper să nu mai vină phantom-uri din acelea, cum a venit în episodul trecut, pentru că mi-am făcut o grămadă de nervi. Ok. Aolo. De ce trebuia să vin seara, băi frate? Nu înțeleg. Ok. Dacă primim de aici o singură bucată de sapling, suntem perfect.
Am avut un zombie. Uite. Niște creeperi. În părțile alea nu prea văd nimic. Da. Ok. Putem să mergem acasă acum. O să mă uit pe aici puțin să văd eu care e faza. Dar nu cred că mai găsim ceva pe aici. Acolo ar putea să fie ceva. Uite aici nu ceva. Da, nu prea am chef să merg acolo. Mai sus sunt bliguri? Avem două, deci e bine. Trei. Dacă mai avea încă unul. Hai. Ok. Dacă mi-ar da din ăsta un sapling, ar fi super că am putea să facem un copac din ăla mare. Hai că ne dă dacă e. What? Da, nu mai mergem aici niciodată. Nici o dată, frații mei. Nope, nu mai trebuie. Marș. Bă. Aoleu, mulțumesc, Doamne, că am scăpat, Doamne. Hai de capul meu. Nu mai mergem acolo niciodată, băieți. Nope, nu mai trebuie. Nici o dată. Nici dacă am cea mai mare nevoie, nu mai merg acolo. Orice ar fi, orice s-ar întâmpla, nu. Nu, în niciun caz, nu. Nu. Nu, adică, nu, nu. Nu mai zic nimic. Ați văzut și voi clar. Deci... Da. Suntem aproape de căsuța noastră. Haideți să ne parcăm barca lângă pod, ca să ne fie mai ușor să ajungem la barcă, ca să nu mai plimbăm atâta. Uitați fix aici. Uitați ce frumos arată. Iar ăsta va fi portul. Ce frumos arată. Da, haideți să ne culcăm. Așa, iar acum nu știu ce să mai facem. Cred că vom încheia episodul pe aici. Cred. Și da, cam atât cu acest episod, fraților. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați la acest canal dacă vă place conținutul meu. Și dacă mai vreți episoade cu Minecraft, apăsați pe butonul de like, pentru că m-ar ajuta foarte mult și aș fi foarte, foarte fericit. Și vreau să vă mulțumesc tuturor pentru toate vizionările și like-urile primite la videoclipurile mele de pe TikTok. E bine, da, ce să vă mai zic? Zi bună tuturor. Ciao.